Pacea Domnului! Mă bucur să ne revedem din nou, chiar dacă întâlnirea asta este ceva mai scurtă decât o planificasem. Urma să ne întâlnim pentru vreo două zile jumate și iată că stăm doar la un serviciu divin împreună. În ultimele dăți, cât am trecut pe aici, am poposit în jurul mesajelor Apostolului Pavel și aș vrea să rămânem tot lângă Pavel în dimineața aceasta. Există un exercițiu care analizează prioritățile noastre de multe ori. Exercițiul acesta l-a auzit sub forma întrebării: dacă ar fi să fi dus pe o insulă pustie, ce ai duce cu tine? Care sunt cele trei lucruri care le-ai lua cu tine? Ei, în funcție de răspunsul pe care îl dai la această întrebare, cei care aud răspunsul tău vor ști care sunt prioritățile tale. Ei, unul dintre teologii mei favoriți, un teolog britanic pe nume N.T. Wright, a reformulat această întrebare, chestionar vis-a-vis de prioritățile noastre, și întrebarea lui era: care sunt cele trei capitole din Scripturi pe care vrei să le memorezi în viața asta? Care sunt cele trei capitole din Scripturi pe care tu le consideri cele mai importante din toată Scriptura? El spune, bineînțeles, Cartea Psalmilor, aia sigur o memorezi, aia intră automat în listă. Dar dacă Cartea Psalmilor o pui deoparte, care sunt celelalte capitole din Scripturi care vin să te șocheze prin frumusețea lor, prin bogăția lor? Ei, răspunsul pe care N.T. Wright îl dă la această întrebare este Ioan 20, capitolul despre învierea Domnului, Romani 8, capitolul despre lucrarea Duhului, și Efeseni 1, lucrarea de planul de mântuire al lui Dumnezeu. Ei, în dimineața aceasta aș vrea să probăm alegerea pe care și sugestia pe care N.T. Wright o face și să gravidăm puțin în jurul acestui pasaj absolut magnific din Noul Testament. Romani, capitolul 8. Veți vedea că încă de la primele salve pe care Pavel le anunță în acest capitol, prezența Duhului Sfânt va fi acolo. În nicio altă carte din Scriptură, în niciun alt pasaj din Scriptură, nu vei vedea o concentrare mai mare de uzanțe ale cuvântului Duh, Duhul Sfânt, Duhul lui Dumnezeu, Duhul lui Hristos, Duhul nostru. Deci cu siguranță Pavel are să ne spună ceva despre acest Duh. La fel cum vei vedea anumite expresii și idei care par să șocheze, de fapt șochează așa de mult încât în istoria de traducere și de copiere, de transmitere a manuscriselor, sunt scribi care li s-au părut mesajul lui Pavel mult prea exagerat, mult prea categoric, și au făcut mici modificări, o să vedem câteva din ele. Așa că vă invit să deschideți Sfânta Scriptură la Romani, capitolul 8, ceea ce pentru teologi este realmente un pisc de tipul Everestului atunci când stăm în fața Scripturii. Romani, capitolul 8, dați-mi voie să îl încep exact așa cum spune Pavel: acum dar nu este nici o osândire pentru cei ce sunt în Iisus Hristos. Dați-mi voie să pun punct acolo, pentru că acolo trebuie pus un punct. Asta este una din ideile șocante
pe care mulți scribi nu au putut-o îmbrățișa. Nu se poate ca Pavel să-ți lase un astfel de cec în alb. Ascultați-l încă o dată. Acum dar, nu este nici o osândire pentru cei ce sunt în Hristos Iisus. Ce au făcut mulți scribi? Iată ce au făcut. Pentru că afirmația asta este mult prea categorică, mult prea exagerată. Au spus, hai să temperăm puțin ideea lui Pavel. Și așa avem partea a doua a versetului. Partea a doua a versetului spune, care nu trăiesc după îndemnurile firii pământești, ci după îndemnurile Duhului. Una din specialitățile mele este lucrul, munca cu manuscrisele Bibliei. Este o muncă deosebit de plăcută, deosebit de importantă. Se întâmplă că nu avem originalul, da? Așa se întâmplă că Dumnezeu, în înțelepciunea Lui, a decis să nu ne lase originalul. Deci, în alte cuvinte, nu știm exact ce a scris Pavel aici. Dar avem sute, avem mii de copii, fie la nivelul unor fragmente scurte, fie la nivelul unor scrieri care să acopere întregul Noul Testament, pe baza cărora putem reconstitui ceea ce credem că a fost originalul. Deci în lipsa originalului, asta este munca pe care trebuie să o facem noi, pe care o fac specialiștii. Și atunci, specialiștii care analizează manuscrisele păstrate, fac comparații între ele și printr-un algoritm, printr-o teorie, printr-un set de principii foarte bine stabilit, încearcă să reconstituie originalul. Ei, majoritatea specialiștilor în această disciplină care se numește critica textuală sau critica de text, îți vor confirma ceea ce încerc să vă spun, să vă conving pe voi în această dimineață. Romani 8:1 sfârșește la mijlocul versetului. Cu această teză anunțată de Pavel cu toată energia pe care o are. Acum dar, ascultați creștini, acum dar, nu este nicio osândire pentru cei ce sunt în Hristos Iisus. Punct. Iată locul de lansare în acest capitol deosebit. Plecăm cu stabilirea unei teze. În fața lui Dumnezeu, dacă ești în Hristos, asta este premiza, dacă ești în Hristos, nu este nicio osândire pentru tine. Normal. Întrebarea este cum ajung în Hristos. O să răspundem și la întrebarea aceea, dar nu înainte de a lăsa acest verset să aibă impactul maxim în tine. Doar două, trei lucruri despre acest verset. Vă rog să observați importanța acelui acum. Acum, așa cum ni-l prezintă Pavel în 3:21, dar acum s-a arătat o neprihănire pe care o dă Dumnezeu. Iată de ce acum este vorba în 8:1. Acum, în urma acestei lucrări fără egal în istoria omenirii, fără repetiție în ceea ce va mai urma ca istoria omenirii. Acum Dumnezeu, pentru Cel ce este în Iisus Hristos, nu mai are nici o condamnare, nici o osândire. Vă reamintesc de ce Pavel începe cu această idee? Păi începe cu această idee în capitolul 8, pentru că primele trei capitole el nu face altceva decât să ne arate că toată lumea stă sub condamnare. Nu contează cine ești, păgân, un păgân cu un etos moral fără egal,
sau iudeu, sau iudeu un învățător la legii, nu contează. Am dovedit că toți sunt vinovați, toți sunt păcătoși. Toți stau sub condamnarea lui Dumnezeu. Faptul că nu sunt atinși de mânia lui Dumnezeu este doar o măsură a răbdării, a bunătății, a îngăduinței, a așteptării lui Dumnezeu. Dar toți suntem sub condamnare, toți suntem sub osândă. Dar acum, nu este nicio osândă pentru cei ce sunt. Mulțumesc. Pentru cei ce sunt în Hristos Iisus. În adevăr, legea Duhului de viață în Hristos Iisus ne-a izbăvit de sub legea păcatului și a morții. Căci lucru cu neputință legii, întrucât firea pământească o făcea fără putere. Dumnezeu a osândit păcatul în firea pământească, trimițând din pricina păcatului pe însăși Fiul Său într-o fire asemănătoare cu a păcatului, pentru ca porunca legii să fie îndeplinită în noi, care trăim nu după îndemnurile firii pământești, ci după îndemnurile Duhului. Cei ce trăiesc după îndemnurile firii pământești umblă după lucrurile firii pământești, pe când cei ce trăiesc după îndemnurile Duhului umblă după lucrurile Duhului. Și umblarea după lucrurile firii pământești este moarte, pe când umblarea după lucrurile Duhului este viață și pace. Fiindcă umblarea după lucrurile firii pământești este vrășmășie împotriva lui Dumnezeu. Căci ea nu poate să se supună legii lui Dumnezeu și nici nu poate să se supună. Deci cei ce sunt pământești nu pot să placă lui Dumnezeu. Voi însă nu sunteți pământești, ci duhovnicești. Dacă Duhul lui Dumnezeu locuiește în adevăr în voi, dacă n-are cineva Duhul lui Hristos, nu este a Lui. Și dacă Hristos locuiește în voi, trupul vostru, da, este supus morții, dar Duhul vostru este viu din pricina Duhului care trăiește în voi. Și dacă Cel ce a înviat pe Iisus dintre cei morți locuiește în voi, Cel ce a înviat pe Iisus Hristos dintre cei morți va învia și trupurile voastre moarte din pricina Duhului care locuiește în voi. Astfel, fraților, noi nu mai datorăm nimic firii pământești ca să trăim după îndemnurile ei. Dacă trăiți după îndemnurile ei, veți muri. Dar dacă prin Duhul faceți să moară faptele trupului, veți trăi. Căci toți cei ce sunt călăuziți de Duhul lui Dumnezeu sunt fii ai lui Dumnezeu. Și noi n-am primit un duh de robie ca să mai avem frică, ci am primit un duh de înfiere care ne face să strigăm Ava, adică Tată. Însuși Duhul nostru adeverește împreună cu Duhul lui Dumnezeu că suntem copii ai lui Dumnezeu. Iată unde duce Pavel această introducere în capitolul 8. Dați-mi voie să
enunț o teză pe care Pavel o spune cu cea mai mare claritate aici. Dacă n-are cineva Duhul lui Hristos, nu este a lui. Aceasta este una din tezele pe care eu le-am pus la temelia înțelegerii doctrinei despre Duhul Sfânt a Noului Testament. Nu există creștin care să n-aibă Duhul Sfânt. Pavel o afirmă în felul acesta în Romani. Cine n-are Duhul lui Hristos nu este a lui. În alte cuvinte, cine are, cine este a lui Hristos, are Duhul Sfânt. Ca să vedeți că aceasta nu este o idee pe care Pavel o anunță și uită de ea, este o idee pe care o reia și în alte cărți. Mă limitez dar la o altă carte în care aceeași idee este afirmată la fel de clar. În 1 Corinteni, Pavel ne spune, nimeni nu poate spune că Iisus este Domnul decât prin Duhul Sfânt. Deci, la începutul acestui capitol, în mod special axat și direcționat pe înțelegerea lucrării Duhului Sfânt, Pavel așează temelia. Cine este al lui Hristos are Duhul Sfânt. Nimeni nu poate să spună Iisus este Domnul dacă lucrarea Duhului Sfânt n-a fost, nu este realitate în el. Dacă Duhul Sfânt nu a activat această credință, nu a activat această mărturie a crezului nostru. Așa că dacă ești aici și ești al lui Hristos, Pavel îți spune în cei mai categorici și cei mai cerți termeni, ai Duhul Sfânt. Mai mult, observați această echilibrare pe care Pavel la care Pavel ajunge așa de multe ori de-a lungul epistolelor lui. Observați, de exemplu, faptul că în creștin, în viața creștinului, nu este suficient să descrii faptul că este în Hristos. La fel de important este că Hristos este în viața creștinului. Am aceste două realități. Eu sunt în Hristos și Hristos este în mine. Hristos este în noi. Dacă ești un credincios, această realitate este valabilă pentru tine. Tu ești în Hristos și Hristos este în tine. Cu siguranță, Duhul Sfânt nu poate să lucreze la o realitate inferioară față de acest adevăr. Și de aceea Pavel în Romani 8 insistă în repetate rânduri că nu numai Hristos este în tine, dar și Duhul Sfânt este în tine. Dacă Duhul Sfânt este în tine, spune Pavel, dacă n-are cineva Duhul lui Hristos, nu este a lui. Dacă cel ce a înviat pe Hristos din morți va învia și trupurile voastre din pricina Duhului Său care este în voi. Dar nu numai Duhul Sfânt este în noi. Noi suntem în Duhul Sfânt. Un lucru care, din păcate, nu se vede atât de bine în traducerea, în formularea pe care fratele Cornilescu ne-a dat-o, dar îl veți găsi în versetul 9, care în mod absolut literal afirmă următorul lucru. Dar voi nu mai sunteți
în firea pământească, ci sunteți în Duhul. Cuvânt cu cuvânt, dacă luați traducerea, dacă luați textul grecesc, într-adevăr, fratele Cornilescu redă bine ideea, voi nu mai sunteți pământești, ci duhovnicești, dar acest pământesc, pe de o parte, și duhovnicesc, de cealaltă parte, în limbajul lui Pavel sună așa, voi nu mai sunteți în ceea ce este a acestui pământ, ci voi sunteți în Duhul Sfânt. Teze despre lucrarea Duhului Sfânt în noi. Duhul Sfânt în noi și noi în Duhul Sfânt. Și ce face acest Duh Sfânt? Păi începând cu versetul de la care am rămas, este Duhul de înfiere. Este Duhul care activează în noi o linie de comunicare cu Dumnezeu pe care nu o poți descrie în termeni mai buni decât descrierea pe care o vezi sau ilustrația pe care o vezi în comunicarea unui tată cu fiii săi, cu copiii săi. Când tatăl se uită în ochii copiilor, când copilul se uită în ochiul tatălui și spune acel cuvânt plin de gingășie, de duioșie, dar de adevăr, Ava, Tată, iată ce realizează Duhul Sfânt în tine și în mine. În acest capitol în care Pavel se uită la cele mai multe fațete ale lucrării Duhului Sfânt, vrea să-ți amintească că în calitate de creștin, tu te adresezi lui Dumnezeu ca tată. Dar nu numai ca tată. Nu ești doar fiu al acestui Dumnezeu, ci ești moștenitor al lui Dumnezeu, împreună moștenitor cu Hristos, dacă suferim în adevăr cu El, ca să fim și proslăviți împreună cu El. Eu socotesc că suferințele din vremea de acum nu sunt vrednice să fie puse alături de slava viitoare care are să fie descoperită față de noi. De asemenea, însăși firea, însăși creația suferă durerile nașterii. A fost supusă deșertăciunii, nu de voie, ci din pricina celui ce a supus-o. Cu nădejdea însă că și ea va fi eliberată din robia stricăciunii, ca să aibă parte de slobozenia slavei copiilor lui Dumnezeu. Dar știm că până în ziua de astăzi, toată firea suspină și suferă durerile nașterii. Și nu numai ea, dar și noi, care avem cele dintâi roade ale Duhului, suspinăm în noi înșine și așteptăm în fierea răscumpărarea trupului nostru. Căci în nădejdea aceasta am fost mântuiți. Dar o nădejde care se vede nu mai este nădejde. Pentru că ceea ce se vede mai poate fi nădăjduit? Pe când dacă nădăjduim ceea ce nu vedem, așteptăm cu răbdare. Punctul culminant al capitolului culminant din Romani este partea în care Pavel îți arată că, de fapt, mântuirea nu se limitează doar la un loc bun pe care Dumnezeu mi-l dă mie, celui ce cred în Hristos. O moștenire bună pe care o are pentru mine, fie ea chiar moștenirea Duhului Sfânt. Un cer pe care mi l-a pregătit pentru mine ca să fim împreună cu El și ca cel ce crede în Hristos și împreună cu frații și surorile care cred în Hristos. Nu, lucrarea de răscumpărare a lui Dumnezeu are o bătaie infinit mai mare decât atât. Toată firea, toată creația
supusă deșertăciunii, nu de voia ei, ci din pricina celui ce a supus-o. Toată această creație așteaptă răscumpărarea. Nu doar tu și cu mine. Noi care suntem primele roade ale lucrării de răscumpărare a lui Dumnezeu. Un univers întreg așteaptă această răscumpărare. Ce se întâmplă, frați și surori, cred că de multe ori limităm lucrarea de răscumpărare la ceea ce Dumnezeu face pentru mine, la ceea ce Dumnezeu face pentru noi. Asta este începutul. Dumnezeu are de restaurat o creație întreagă care este supusă și geme și zace sub puterea celui rău și asta trebuie răscumpărată. Și ea, creația, se uită la noi și spune: ah, ce mult îmi doresc să am și o parte de libertatea pe care o au copiii lui Dumnezeu. Dar încă ceasul răscumpărării mele, spune creația, încă n-a văzut. Dar mă uit la ei și aștept cu o dorință înfocată, ca o femeie în durerile nașterii, aștept acel moment în care Dumnezeu va zice: da, acum întreaga creație vreau să fie atinsă de harul meu. Vreau ca întreaga creație să vină sub incidența celui: acum nu mai este nicio sândire pentru cei ce sunt în Hristos Iisus. Și tot astfel și Duhul ne ajută în slăbiciunea noastră, căci nu știm cum trebuie să ne rugăm. Dar însăși Duhul mijlocește pentru noi cu suspine negrăite. Și cel ce cercetează inimile știe care este năzuința Duhului, pentru că El mijlocește pentru sfinți după voia lui Dumnezeu. Ce interesantă echilibrare în această creație a lui Dumnezeu. Noi suspinăm după Dumnezeu. Întreaga creație suspină pentru acea zi a răscumpărării. Dar nu suntem singurii care suspinăm. Duhul Sfânt suspină noi. Pentru că la fel de mult cum creația așteaptă răscumpărarea, Duhul Sfânt așteaptă să vadă și El răscumpărarea aceea. Și așa ne ajută în slăbiciunile noastre, cu suspine negrăite, în exact modul cel mai intim, în rugăciunile noastre, când nu știm exact cum trebuie să ne rugăm, viața e prea complexă, nu știm exact ce să-i spunem lui Dumnezeu, cum să-i spunem lui Dumnezeu, cât să-i spunem lui Dumnezeu. Frate și soră, nu dispera. Ai un Duh Sfânt care cu suspine negrăite ia dorințele sufletului tău, ia mărturia și strigătul și suspinul Duhului tău, îl transformă într-o rugăciune după voia lui Dumnezeu și vine cu ea înaintea lui Dumnezeu. Păi să nu sărbătorești lucrarea unui astfel de Duh Sfânt pe care Dumnezeu ni l-a dat. Un Duh care ți aduce viață, un Duh care ți aduce înfiere, un Duh care ți aduce răscumpărare, eliberare, un Duh de, nu de robie ca să mai ai teamă, ci de libertate ca să ai viață. Un Duh care se uită la slăbiciunile tale și spune: pun eu umărul acolo. Chiar și în elementele cele mai fundamentale ale vieții tale, viața ta de rugăciune și aia așa imperfectă cum este. Eu, Duhul Sfânt, știu să te ajut și nu numai știu, dar vreau să te ajut. De altă parte știm
că toate lucrurile lucrează împreună spre binele celor ce-L iubesc pe Dumnezeu. Și anume spre binele celor ce sunt chemați după planul Său. Căci pe aceea pe care i-a cunoscut mai dinainte, i-a și hotărât mai dinainte să fie asemenea chipului Fiului Său, ca El să fie cel dintâi născut dintre mai mulți frați. Și pe aceea pe care i-a hotărât mai dinainte, i-a și chemat. Pe aceea pe care i-a chemat, i-a și socotit neprihăniți. Iar pe aceea pe care i-a socotit neprihăniți, i-a și proslăvit. Deci ce vom spune noi în fața tuturor acestor lucruri? Dacă Dumnezeu este pentru noi, cine va fi împotriva noastră? El care n-a cruțat nici chiar pe Fiul Său, ci l-a dat pentru noi toți, cum nu ne va da împreună cu El fără plată toate lucrurile? Cine va ridica pâră împotriva aleșilor lui Dumnezeu? Dumnezeu este acela care îi socotește neprihăniți. Cine îi va osândi? Hristos a murit. A înviat și stă la dreapta lui Dumnezeu și mijlocește pentru noi. Cine ne va despărți pe noi de dragostea lui Dumnezeu? Necazul sau strâmtorarea sau prigonirea sau foametea sau lipsa de îmbrăcăminte sau primejdea sau slabia sau sabia? După cum este scris, din pricina ta suntem dați morții toată ziua, suntem priviți ca niște oi de tăiat. Și cu toate acestea, suntem mai mult decât biruitori, că sunt bine încredințați, spune Pavel, că nici moartea, nici viața, nici îngerii, nici stăpânirile, nici puterile, nici lucrurile de acum, nici cele viitoare, nici adâncimea, nici înălțimea, nicio altă făptură nu vor fi în stare să ne despartă de dragostea lui Dumnezeu, care este în Hristos, Domnul nostru. Cine ne va despărți pe noi de dragostea lui Dumnezeu? Nimeni. Cine ne va osândi, ne va condamna? Nimeni. De ce ajunge Pavel din nou la dragostea lui Dumnezeu? De ce atenuează discursul lui despre Duhul lui Dumnezeu când vorbește despre dragostea lui Dumnezeu? Pentru că a clarificat deja această chestiune. Uite acolo în Roman 5. În exact capitolul care începe secțiunea ce urmează să se sfârșească cu Romani 8. Însă nădejdea aceasta nu înșală, pentru că dragostea lui Dumnezeu a fost turnată prin Duhul Său. Iată de ce Pavel nu mai are nevoie să amintească despre Duhul lui Dumnezeu la sfârșitul Romani 8. Pentru că a clarificat acest lucru. Când primești Duhul lui Dumnezeu, primești cea mai concretă, cea mai palpabilă dovadă a dragostei pe care Dumnezeu o are. Dumnezeu își arată dragostea față de tine nu numai prin faptul că Hristos moare pentru tine, atunci când erai încă un păcătos, Roman 5:8. Dar această dragoste, care poate fi în pericolul de a fi doar o afirmație teoretică, nu, Dumnezeu o ia și o toarnă, o revarsă în inima ta prin Duhul Său. Dacă răspunzi la dragostea lui Dumnezeu, răspunzi că este un Duh Sfânt care a fost mediatorul acelei turnări, acelei revărsări, acelei inundări cu dragostea lui Dumnezeu în inima ta și între noi. Nu există capitol în Scriptură pe care să vi-l recomand mai mult spre memorare decât acesta. Împreună cu Biserica Metanoia din Arad, parcurgem Romani,
Și i-am spus că îi ajut cu romani, împreună cu fratele Bartoș, dacă se angajează să memoreze Romani 8. Biserica, eu le-am aruncat mânușa, biserica a ridicat mânușa. Și peste o săptămână merg să-i verific. Aceeași provocare vă dau și vouă. Nu încheiați viața asta înainte să memorați, să rețineți, să vă îndrăgiți de acest capitol fără egal în toată Scriptura. Aș vrea să închei cu două cuvinte, care, cu un cuvânt care apare foarte des în Romani 8. Uneori, nu neapărat cu echivalent în textul grecesc, dar absolut justificat acolo. Iată, de exemplu, 8:2, în adevăr, legea Duhului de viață în Hristos Iisus m-a izbăvit de legea păcatului și a morții. Nu despre acest în adevăr vorbesc, ci vorbesc despre în adevăr, așa cum apare în capitolul 8, versetul 9, voi însă nu mai sunteți pământești, ci duhovnicești, dacă Duhul lui Dumnezeu locuiește în adevăr în voi. Și a doua oară când apare această expresie, o veți vedea în capitolul 8, versetul 17. Și dacă suntem copii, suntem și moștenitori. Moștenitori al lui Dumnezeu și împreună moștenitori cu Hristos, dacă suferim cu adevărat împreună cu El, ca să fim și proslăviți. Frații și surori, aici este linia finală, în spatele acestui cuvânt. Pentru că Dumnezeu a putut și a fost dornic să ne pună la îndemână tot ceea ce ține de viață și evlavia. Să ne dea Duhul Său, Duh de viață. Duh de viață care să aducă posibilitatea să-L mulțumim lui pe Dumnezeu prin felul nostru de a fi. Duh care face modificările necesare noi ca să îi fim plăcuți lui Dumnezeu. Duh care îți arată că nu trebuie să mai tremuri în fața lui Dumnezeu, ci poți să vii în fața Lui în slobozenia și cu bucuria unui copil care vine în fața Tatălui Său. Duh care este la lucru ca să pregătească întreaga creație în vederea restaurării ei. Duh care te ajută să în rugăciunile tale, Duh care îți mediază dragostea lui Dumnezeu. Toate acestea însă vin sub incidența acestei fraze deosebit de importante. Dacă cu adevărat. Dacă cu adevărat ești al lui Hristos, asta este moștenirea ta. Acesta este darul pe care Dumnezeu ți-l dă. Acestea sunt realități, sunt certitudini la fel de solide ca acel început de capitol 8. Acum, dar, nu mai este nicio osândire pentru tine dacă ești în Hristos. Dacă ești cu adevărat în Hristos. Dacă ești cu adevărat în Hristos, nu este nicio osândire, pentru că Duhul Sfânt, din tot ceea ce este și face, este de partea ta. Pentru că Hristos, prin tot ceea ce este și face, este de partea ta. Cu condiția ca cel cu adevărat să fie cu adevărat o realitate. Pavel n-ar încheia acest serviciu, dacă ar fi el aici. Să te întrebe încă o dată. Unde stai față de Dumnezeu cu adevărat? Ești dintre cei care, prin credința în Hristos, ai intrat în Hristos și ai deschis o ușă lui Hristos.
ai intrat în Duhul și ai deschis o ușă Duhului. Ești în Dumnezeu și Dumnezeu este în tine. Dacă cu adevărat ai făcut aceste lucruri. Romani 8 este moștenirea ta fără egal. Nimeni nu te poate despărți de dragostea lui Dumnezeu. Nici în viața asta, nici în cealaltă. Nici moartea, nici viața, nici îngerii, nici stăpânirile, nici puterile, nici lucrurile de acum, nici cele viitoare, nici adâncimea, nici înălțimea, nici o altă făptură nu te poate rupe, smulge, desprinde de dragostea lui Dumnezeu. Dumnezeu a pus mâna pe tine dacă cu adevărat ai crezut în Hristos. Dacă n-ai crezut încă în Hristos, dacă încă Hristos este un mesaj pentru alții, dar nu pentru tine, dacă încă nu crezi dacă te poți bizui pe dragostea lui Dumnezeu, dacă încă nu crezi că poți să-i dai controlul final, ultim, complet, total lui Hristos, dacă încă eziți, dă nevoie să-ți garantăm noi cei care am trecut pe aici că nu vei găsi în oricare altă parte și loc a lumii o viață mai bună, o dragoste mai profundă, o moștenire mai bogată decât ceea ce Dumnezeu ne-a dat nouă în Hristos prin Duhul Său.